Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Clash Royale, mai anume episodul 11. Și da, dacă vă place, nu uitați să lăsați un like. Și da, haideți să începem. După cum vedeți, am intrat în Arena 5, dar chesturile tot de Arena 4 sunt. N-am mai avut răbdare să deschid crown chesturile, deoarece durează o grămadă. Chiar dacă câștig aproape mereu, tot îmi ia destul de mult să fac crown chest-ul, deoarece am un deck doar de un turn, măcar o coroană să iei pe match. Și da, ăsta este deck-ul destul de bun, vi-l recomand și vouă. Mi se pare că am jucat cu el și în data trecută și da, nu mai mi l-am schimbat. Hai să deschidem free chest-urile, silver chest-ul și golden chest-ul. Îs de Arena 4 toate, deci nu o să mă aștept la ceva de Arena 5. Dar la un hog, sper să îmi mai pice un hog, un mini P.E.K.K.A. Dar mai vreau un hog să-l dau la level 4, nu, la level 4 sau 5, nu mai știu. Ia să văd. La level 5 vreau să-l dau. Hai, poate pică în golden chest-ul ăsta. Hai, hog. 2 mini P.E.K.K.A. Asta e, nu mi-a picat, asta e. Și acum sper să câștig vreo 2 meciuri, să fac și eu măcar niște două silver chest-uri Arena 5, poate îmi pică Zapul sau Fire Spirit-ul, care mi doresc și vreau, sau poate și Wizard-ul, dar să nu visăm, să încercăm să împlinim visul. Și da, haideți, poate câștigăm. Are numărul de trofee la fel ca... What? Cum a pus? Dar stai că a pus diferit. Asta este. Da, ia că încercăm noi acum un atac. Foarte bine. Nu a ieșit. Dăm și fireball-ul să nu ne dea damage cu ei. Și mai avem și elixir să ne apărăm. Dacă îl bat, o să fie destul de bine. Oare ce? O să avem și noi un chest de Arena 5 P.E.K.K.A. O să încerc să-l opresc. Nu o să fie așa greu, deoarece o să încerc... Nu încerc niciun atac. Ba da, mă duc doar cu ăia pe partea cealaltă. Și perfect acum. Deoarece o să fac... Bun, P.E.K.K.A. s-a dus. O rotire să dea. Perfect. Ne-am îndeplinit scopul. Am bătut și P.E.K.K.A. Și hai să mai dăm puțin damage și în turnul ăla. Ok, corespunzător. Am scăpat și am dat și damage. Avem aproape egal la cele două turnuri HP-ul. O să dau un fireball? Da, o să dau un fireball. Chiar dacă nu o scăzut mult. Oricum o să sper să rezist la acest atac al lui. Nu e cine știe ce, deoarece o să am acel perfect. Ok, am scăpat destul de ușor. Și haideți să ne ducem și pe atac. Hog o să împingă acel Valkyrie. Perfect, l-a împins. O și ratat. Perfect, gata. Ca și câștigam meciul acesta. Punem apărarea.
Ok. Cel mai bun meci. De fapt nu e cel mai bun meci, dar este un meci bun, deoarece am reușit să-l câștigăm. Și un silver chest de Arena 5. Perfect. Doar de asta îmi doream, deoarece sper să-mi pice ceva din Arena 5, ca să-mi rămână amintire dacă o să ies din ea, că am fost odată și odată în această arenă. Avea cărți bune, dar da. V-am spus, deck-ul meu este doar pentru o coroană și este bun, foarte bun chiar. Și da, hai să vedem, poate mai câștigăm o dată. Are mai puține trofee ca mine, asta e destul. Ba nu, are mai multe trofee ca mine. Deci probabil o stau mai mult în această arenă. O să pun fireball-ul. Da, nu a atacat. Ok. Eu am cu ce să mă apăr acum, dar o să trimit acei goblini deoarece vreau să-mi... Da, ok, nu mă supăr. Deoarece nu o să-l ajute acel. Da, acum o să fie o problemă, deoarece acei... Da, o să fie o problemă mare. Mi-a luat turnul. Nu am avut ce să-i fac. Bine că nu o să mai dea și în turnul celălalt. Probabil o să ne bată. O să încercăm și deck-ul lui, probabil, să vedem cum o jucat el. Și da, nu știu dacă va încerca 3 stele, așa că o să mă duc frumos cu P.K.-ul și cu... Da, pe P.K. îl bate 4 scheletoni. Wow, nu mă așteptam, sincer. Am pus Tesla-ul, deoarece o să mai ia din goblinii ăia care i-a trimis. Un atac bun pentru deck-ul ăsta ar fi Speed Goblinii cu goblinii normali. Dar acum o să încerc să mă apăr mai mult. Prima dată o să pun Valkyrie-ul cu... Nu, gata, am pierdut practic. Deoarece nu am cum să opresc acel Wizard. O să pun acolo Tesla-ul și sper goblini în spate. Nu, n-am cum. Nu știu de ce da, gata. Am pierdut. E un atac destul de bun. Ce o juca foarte bine chiar. Hai să încercăm și deck-ul lui. Poate e mai bun ca al nostru. Nu știu. Ne-l facem pe 3, da. Sau pe 2, nu, că mai folosesc și 3-ul câteodată. Dar 2-ul nu-l folosesc. Hai să vedem ce avem mai întâi. Bun, am totul ce avea. Da, am totul, cred. Și frizul. P.K.-ul. Goblin Barrel-ul avea. Avea Wizard-ul, dar eu nu am Wizard, așa că... Cât ocupa Wizard-ul? De fapt nu cât ocupa, cât consuma. 5 elixir. Bun. Scheletoni mici. Hai să... Nu le dau upgrade, doar... Vreau doar să vă arăt în videoclipul acesta. Ce mai avea? Săgețile și cu Minion Horde-ul. Minion Horde-ul e aici. Și în loc de... Da, consumă multă mană deck-ul lui.
Nu știu ce să înlocuiesc ca să nu mai consume atât de mult. Dar haideți să încerc așa un meci. Na, poate ne reușește. Și am văzut și strategia, dar îmi trebuie PK-ul la început și nu ne l-a dat. Bineînțeles, deci să ne dea nouă PK-ul. O să încep cu Goblin Barrel-ul. Practic el nu are apărare pentru Goblin Barrel, așa că o să fie destul de ușor. O să pun Valkyrie-ul la început. Da, o să fie easy să scăpăm din acest atac, deoarece avem și Minion Horde-ul. O să ne dea damage, nu zic că nu o să ne dea, dar da. Atât timp cât scăpăm. Dar what? Are, nu zic că are freeze-ul. Are, cred că oglinda. Cred. Deoarece au pus 2 de bombiță, de bombări. Dar o să ne iasă atacul, cred, acum. O să mă duc pe cealaltă parte. Frumos. Ok, facem cine ia mai repede turnurile, da? Eu doar o să mă apăr cu un Valkyrie. Perfect, în rest o să mă duc în atac. Nu înțeleg de ce nu mă atacă. What? What? M-a lăsat să fac 3 stele cumva. Nu știu, ori o renunțat din cauza că au văzut că am PK-ul și da, ori m-a lăsat să fac 5 stele, nu știu. Hai să zicem well played. Și da. Scuzați-mă dacă zic 3 stele în loc de 3 coroane, știu că nu-i corect. Dar acum e rău deoarece nu mai îmi arată în partea dreaptă cât am filmat, trebuie să deschid mereu bara ca să mă uit. Nu știu ce setare am făcut și nu mai îmi arată. E bine că am făcut și un Golden Chest de Arena 5. Frumos. O să ne ajute. Și da, ia să vedem, poate reușim să îl batem și pe acest băiat. PK-ul. Ok. Nu are șanse. Eu dacă vreau să scap de ei, o să pun... Nu o să mă apăr. O să pun frumos. Ne-o luat turnul. Nu ne l-a luat, dar... Da. Și ne ducem și pe partea cealaltă, de ce nu? PK-ul ăla cred că o să ia turnul. Cred. Da, o să-l ia curat. Frumos. Probabil nu s-a așteptat să dea atât de mult damage PK-ul. Da, se pare că o dat. E bine că pot să-mi fac și ce vroiam eu. Înainte când aveam, de fapt când eram în Arena 4, foloseam acel Goblin Barrel-ul și cu freeze-ul. Se vede mai iesă. O, are săgețele. Ok, oricum, good game. M-a jucat bine. E bine, i-am dat damage și acelui Dragonel. El vrea să ne ia turnul, da, probabil o să poată și... Trebuia să pun în loc de Valkyrie acel... acel minion, scheletonii mici. Practic am reușit să intru în avantaj aici.
Și să-i dau damage destul să se sature. Și cu freeze-ul. Wow. Merge foarte bine deck-ul lui. Tocmai ce a scăpat de un P.K. și mai vine un P.K. pe partea dreaptă. Da, ne-a luat turnul. Nu ne deranjăm. Săgețele să scăpăm de ei și pa, frumos. Good game. Merge foarte bine, sincer, deck-ul acesta. Și văd că e un deck de 3 coroane. Oh, am făcut și crown chest-uri, se pare, în acest video. Hai să-l deschidem și pe el. 341 de bănuți. 3 gemuri. Oh, Zapu. Foarte bine. Sincer, îmi doream Zapu. 24 de goblini și 4 giant. Bun. E bine că mi-a picat un Carno Zapul. Da, e bun. O să-l folosesc probabil la un deck mic. La un troll. Și da, dacă vreți troll, puteți să lăsați comentarii și îmi spuneți cu ce deck vreți. Adică pot să fac troll, de exemplu, joc numai cu cărți de elixir mic. De exemplu, Zapul, sper goblinii, minionii, scheletonii mici și mai văd ce săgețile și mai văd ce am bombiță, archerul, knight-ul și restul. Da, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să lăsați un like și da, ne vedem data viitoare. Pa, pa!